departe, într-un târg, printre străini, pe o stradă grea de bucurii și lume, plătiți cu daruri multe și lumini, trec vechi crai în splendide costume și cântă despre un staul, despre o stea, să audă vestea tot târgul și cătunul, că azi se naște în iesle el, Mesia, și mâine e Crăciunul. E atâta voie bună azi pe stradă, de parcă toată zara-i ocolindă, și în fulgii mari și leneși de zăpadă, copiii fug și aleargă să se prindă. Și Moș Crăciun, cu marea lui de sagă, nu-l trece cu vederea pe nici unul, că lui-i astăzi toată lumea dragă și mâine e Crăciunul. Excelențele voastre, stimați invitați, dragi radioascultători, sărbătoarea nașterii Domnului ne strânge din nou lângă ieslea pruncului Iisus. Cu bucurie ne adunăm în această seară, mici și mari, să retrăim cu renoită credință adevărul întrupării Domnului. Atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, încât la împlinirea timpului ni l-a dat pe Fiul Său. Vă spunem bun venit tuturor și vă invităm ca preț de un ceas să trăiți împreună cu noi bucuria unei noi vestiri care ne încălzește inimile an de an. Copii cu obraj rumeni îmbracă iarna în sărbătoare și-i topesc privirile de gheață, purtând din casă în casă cântarea lor senină și curată. În vis zâmbește ca un crin copilul de altă dată. Ne încălzim și noi la vatră, plutind parcă pe aripi de dor și frumusețe. Sunetul clopotelor devine din ce în ce mai puternic. Să privim la iesle, să ascultăm, să înțelegem. Deasupra frunții noastre cerul se deschide, îngerii pornesc plugușorul, din sânul aurorei, precum roa, coboară Mântuitorul. Thank you.
Oh,
ceea ce era de la început, ce am auzit, ce am văzut cu ochii noștri, ce am privit și mâinile noastre au pipăit cu privire la cuvântul vieții, vă vestim și vouă, pentru ca și voi să aveți comuniune cu noi. Sărăcie, simplitate, bucurie. În ieslea din Betleem se trăiesc clipe de veșnicie. Cuvântul întrupat devine vizibil, tangibil. Privind la ieslea din Betleem, ne vine și nouă să exclamăm, așa cum au făcut-o sfinții odinioară: iată paradisul, locul prezenței lui Dumnezeu, un loc în care domnește pacea, un loc din care se revarsă iubirea. Așa este la Crăciun. Cerul și pământul, Dumnezeu și oamenii, gloria și pacea se unesc într-un unic imn de preamărire. Mărire să-i fie în cer lui Dumnezeu, care l-a trimis pe Fiul Său în lume, să se nască, să crească și să ne mântuiască.
Să ne apropiem și noi să vedem odorul. Dumnezeu este cu noi. Respiră în persoana lui Iisus. Privește și plânge cu ochii lui Iisus. Mănâncă, vorbește, surâde cu gura lui Iisus. Întâlnirea mea cu Dumnezeu se împlinește în întâlnirea mea cu Iisus. Cât de mult aș vrea să regăsesc și eu chipul acestui prunc. Nu vreau doar să recunosc ceea ce este omenesc. Vreau să reușesc să-L percep pe Dumnezeu. Iar pentru a-L arăta pe Dumnezeu, de acum voi îndrăzni. Voi îndrăzni să indic acest pământ. Betleemul și pruncul născut în el. Nașterea Domnului pe acest pământ îmi spune că Cel Atotputernic poate fi de acum întâlnit oriunde omul respiră, trudește, suferă și speră. Nașterea Domnului mă învață că umanitatea cea mai frumoasă este cea îmbrăcată în divinitate. Nașterea Domnului mă învață că orice om, fiecare om de pe acest pământ, este o făptură măreață, creată pentru veșnicie. Sunetul clopotelor se aude din ce în ce mai clar. Să privim la iesele, să ascultăm, să înțelegem.
Venite adoremus, venite adoremus.
Dragi iubiți colindători, dragi seminariști, acum am trăit un nou moment când îngerii din ceruri au intonat prima colindă. Mărire în cerului Dumnezeu și pace pe pământ oamenilor de bună voință. Vă mulțumim! Vă mulțumim pentru că voi astăzi ne faceți încă o dată să trăim această bucurie a vestii cele bune. Vă mulțumim pentru că astăzi ne-ați înălțat gândul nostru, inima noastră, din nou, către Cel care a binevoit să vină la noi, să rămână cu noi. Am avut bucuria și în același timp surpriza să primesc de la o jurnalistă o întrebare. De ce de atâtea ori colindă? Care este mesajul colindelor? Și sigur că într-un minut mi-am zis să nu uităm. Colinda ne cheamă să nu uităm. Nu uităm, uneam la seminar aseară, că aici, la noi, aici, între noi, s-a coborât Dumnezeu. El se face sărac, deși era bogat, ca să ne îmbogățească pe noi. El se face om pentru ca noi să devenim fii ai lui Dumnezeu. Iată bucuria colindelor. Când auzim aceste colinde, ar trebui să rămânem în tăcere mult timp, în meditație, cu gândul la ceea ce s-a întâmplat și ceea ce se întâmplă mereu când Dumnezeu rămâne cu noi. Vă mulțumim pentru că v-ați adăugat la atâția colindători care din inimă vor să ne facă să nu uităm. Împreună cu Preasfințitul și cu Părintele Paroc și preoții de la noi, vă mulțumim, Monseigneur Rector, pentru acest mesaj purtat aici, în catedrala noastră. Mulțumindu-le profesorilor, mulțumindu-le Părintelui Eduard și mulțumindu-vă vouă, dragi studenți, dragi seminariști, dragi colindători. Și am un cuvânt pentru dumneavoastră, cei care sunteți aici la noi în catedrală, care ați binevoit să veniți și să vă uniți cu seminariștii noștri la acest moment de colindă. Să nu uitați ca viața dumneavoastră să fie o veste bună, să fie o colindă, să fie un prin nostru de preamărire adus lui Dumnezeu care a venit la noi. Să fiți dumneavoastră cei care îmbucurați pe ceilalți cu viața și trăirea dumneavoastră. Acesta este Crăciunul și mesajul său. Acesta este gândul și dorința noastră pentru dumneavoastră toți, dragi colindători, dragi îndrăgostiți de colindă, dragi radioascultători, dragi telespectatori, să aveți bucurie în suflet acum de sărbători, să vă plecați genunchiul înaintea celui care a binevoit să vină între noi cu atâta iubire și să vă bucurați și la marea sărbătoare a Crăciunului și nouă an. Așa vă spunem cu toții acum, în preajma acestei mărețe sărbători, sărbătoarea Crăciunului binecuvântată, Crăciun fericit și la mulți ani. Vă mulțumim!
Sfânt.